Bună ziua! Numele meu este Dorina și aș vrea să vă împărtășesc câteva din gândurile mele. În decembrie 2023 am finalizat cursul Aleg să mă iubesc, organizat de grupul Dansul Recunoștinței. Am beneficiat, pe lângă modulele dansului energetic, de multe ateliere foarte interesante. Datorită acestor practici învățate, sănătatea și calitatea vieții mele a crescut considerabil. Am învățat foarte multe lucruri noi, într-un cadru deosebit de atractiv. Pe lângă toate cunoștințele și practicile învățate, mă încântă în mod deosebit faptul că m-am îmbogățit cu o nouă familie, o familie minunată. Recomand din toată inima tuturor să urmeze acest curs minunat, alături de niște doamne instructor, mentor, deosebite, care oferă cu iubire o parte din sufletul lor. Mulțumesc cu deosebită recunoștință pentru tot ceea ce am primit și pentru familia pe care am câștigat-o. Vă îmbrățișez cu mare drag.